Ultimul meci al anului la băieți a adus, în direct la TVR3, o victorie așteptată pentru SCMU Craiova la Baia Mare, succes care ține pe Olteni în apropierea podiumului. Cele trei puncte sunt cu atât mai prețioase cu cât se știe că la Baia Mare se câștigă greu. Gazdele au început slab meciul cu multe greșeli la serviciu și preluare, iar oltenii cu Lică, Barta și Călin în mare formă au luat lejer primele două seturi, la 12 și la 21. Apoi jocul s-a schimbat semnificativ, Chiaga și brazilianul Maicon aducând multe puncte pentru maramureșeni, care au câștigat setul al treilea la 23. Actul 4 a fost pe muchie de cuțit, oltenii cu o forță mai mare pe fileu, impunându-se până la urmă cu 3-1 la seturi. Ne-au pus puțin în dificultate, dar ne-am organizat în setul 4, am revenit în joc și eu zic că am câștigat normal după cursul jocului. Noi am mai făcut meciuri bune împotriva unor echipe bune, gen Dinamo Zalău. Chiar și astăzi cred eu că încă o dată, dacă am fi avut o preluare bună, din punctul meu de vedere, puteam pune probleme unei Craiove care a venit extrem de motivată aici la Baia Mare.